Bine ai venit la Povești Școală! Știai că doar 4% dintre femeile din lumea asta se consideră frumoase? Și pe bărbații îi afectează. 45% nu sunt mulțumiți de felul în care arată. Și consecințele sunt devastatoare. De la boli precum anorexia, bulimia, la operații estetice peste operații estetice. Nu reușim să ne iubim așa cum suntem. Eu vreau să vă vorbesc despre asumarea frumuseții, cu tot ce vine ea la pachet. Și am să vorbesc dintr-o perspectivă feminină, pentru că doar asta cunosc. Dacă sunt printre voi domni care urmăresc acest video, poate înțelegeți mai bine cum să vă comportați cu doamnele din viața dumneavoastră. Eu cred despre mine că sunt frumoasă. Ca o paranteză, dacă în momentul ăsta îți trece un gând de genul mie nu mi se pare că e așa frumoasă, doar nu-i ruptă din stele sau nu-mi place nasul ei, părul ei, ei vezi, asta e problema. Suntem încurajați mereu să nu ne acceptăm așa cum suntem. Și avem foarte puține modele de oameni care sunt în stare să spună în gura mare că ei se consideră frumoși. Mă refer aici la aspectul fizic. Și pentru că avem atât de puține femei care spun despre ele că sunt frumoase și o spun în gura mare, nici nu avem modele pentru adolescentele din ziua de azi. Azi vreau să încep eu cu asta. Vreau să-mi asum public și tare faptul că mă consider frumoasă și că sunt mulțumită de modul în care arăt. Poate gândești despre mine? Da, sigur, e frumoasă. E ușor pentru ea să zic asta. Vreau să-ți spun că frumusețea, ca orice în viață, vine la pachet și cu părți pozitive și cu părți negative. Partea pozitivă a frumuseții, oamenii se comportă mai frumos cu oamenii frumoși. Crescând, am simțit acest privilegiu al frumuseții. Oamenii au fost mereu prietenoși cu mine, amabili și asta mi-a plăcut. Partea negativă a frumuseții am simțit-o în special în adolescență. În vara în care am început să arăt mai mult ca o femeie, când mergeam pe stradă, brusc se opreau bărbații lângă mine și îmi spuneau lucruri total nepotrivite. Bărbați de vârsta lui taică-meu. Sau am trecut prin fața unei stații de taxi și toți taximetriștii m-au claxonat. Doar că eu nu eram un sex bomb de la Hollywood și ăsta nu era un film. Eram o adolescentă nesigură și foarte debusolată de ceea ce s-a întâmplat. Asta se numește sexualizare, în special a adolescentelor. Și nu e ok. Nici nu vreau să-mi imaginez cum e să fii adolescent în ziua de azi, când social media cred că a multiplicat experiența mea. Nu era Facebook pe vremea mea. Ca o consecință a ceea ce mi s-a întâmplat, am început să-mi ascund frumusețea. Mi-era frică să ies în evidență sau să-mi pun în valoare aspectul fizic. Iar dacă cineva îmi spunea că sunt frumoasă, mă simțeam inconfortabil și schimbam repede subiectul. O altă parte negativă a frumuseții e faptul că nu prea ești luată în serios. Ca să nu zic direct că oamenii consideră că fetele frumoase nu sunt foarte deștepte. Și am început și eu să cred despre mine că nu sunt foarte deșteaptă. M-a ajutat mult să fiu într-o relație cu un bărbat pe care eu îl consideram foarte deștept și cu care aveam conversații interesante, ca să mă văd dintr-o altă perspectivă și să realizez că sunt deșteaptă. Astăzi nu mai am acest complex. Mergând în terapie, nu pentru frumusețe, doar pentru sănătatea mentală. Eu cred că să mergi la psiholog e ca și cum îți faci curățenie în cap. Am devenit conștientă de faptul că îmi neg această parte a mea, că îmi neg frumusețea. Și apoi am început să lucrez la asta. Iar când am făcut Half Ironman și brusc corpul meu a devenit nu doar frumos, dar puternic, m-am îndrăgostit pentru ceea ce poate să facă, pentru ceea ce este capabil să facă. Starea asta mi-a revenit când am devenit mamă și am văzut cum acest corp poate să dea naștere unor ființe umane pe care le iubesc nespus. Cum să nu-i fiu recunoscător corpului meu pentru faptul că mi-a întregit familia?
am ajuns să îmi asum frumusețea și prin acest videoclip o fac și public. Și cred că mi-e mai ușor să-mi asum frumusețea și pentru faptul că locuiesc în Italia, o țară în care femeile, în special cele mai în vârstă, au foarte mare grijă de ele, de aspectul lor fizic. Am exemple. Iar pentru mine asumarea frumuseții înseamnă să nu mă mai ascund, să mă simt confortabil, să mă pun în evidență. Faptul că mi-am deschis un canal de YouTube e dovada clară. Iar anul trecut am fost invitată și să fiu model pentru o revistă locală și am făcut acest lucru fără să mă simt inconfortabil, chiar m-am distrat. A fost așa ca o încununare. Iar la final am rămas cu niște fotografii frumoase. Timp de 30 și ceva de ani am militat pentru frumusețea naturală și mi se pare că ăsta e și trendul care vine acum. Toată lumea vorbește de frumusețea naturală. Eu mi-am schimbat părerea. Eu cred în frumusețea naturală până la un anumit punct. Și cred că ocazional e bine să te folosești de ceea ce există, îți pui în valoare frumusețea. Să te îmbraci în ceva elegant, în ceva frumos, să pui în evidență acele trăsături care îți plac la tine, fie ochii, fie buzele. Desigur, poți să o dai în cealaltă extremă, în care folosești prea mult machiaj, prea mult. Și asta cred că se întâmplă în special la fetele care încearcă să devină ceva ce nu sunt, încearcă să intre într-un tipar al frumuseții, cum e dictat de societate. Frumusețea e relativă și se schimbă în timp. Dovadă faptul că Marilyn Monroe, care a fost considerată una dintre cele mai frumoase femei din lume timp de mulți ani, astăzi ar fi considerată ca fiind grăsuță. Iar o jurnalistă a făcut recent un experiment prin care și-a trimis fotografia cu ea nemachiată, necoafată, la 200 de editori foto din lume, înainte ca inteligența artificială să poată face asta. Ceea ce ea le-a cerut a fost să o facă frumoasă. Și ce a primit înapoi au fost 200 de fotografii, toate diferite. Ca și dovada faptului că cu toții vedem frumusețea în mod diferit. Iar dacă noi reușim să ne vedem ca fiind frumoși, nu avem decât de câștigat. Să ne acceptăm așa cum suntem și să ne punem în evidență trăsăturile care ne plac cel mai mult la noi. Dacă ți-a plăcut acest video, dă like, subscribe și te mai aștept la povești cu Ale.